Ah, ce frice! Ce faci? Bine, bine, tu ce faci? Bine, că am surfat. Cum ai surfat? A fost ok. Voi mergeți la plajă? Da. Și ceilalți? S-au dus până în seara. Mergem și noi la plajă. Ne începem dimineața cu o plajă, pentru că ne-am propus ca să începem așa, să ne începem ziua. Cu o plajă de o oră, după care să intrăm în treburi. Mamă, ce tari sunt norii aia. Sunt efectiv așa așezați în super depărtare. Sunt așezați așa pe... pe mare. Da. Ce briza asta așa care te... Ce să mai tati, ce să mai... Mărturisesc că mi-ar fi plăcut să am niște răspunsuri și niște detalii mai tehnice legate de suflet. Da, mi-ar fi plăcut să știu mai multe. Astăzi, 14 septembrie, au ieșit GoPro 11 și DJI Action 3. Sau 3. Săptămâna trecută a ieșit iPhone 14. Avem un nou sistem de operare la iPhone. Bine, l-aveam, dar acum este gratis. iOS 16. Și asta vreau să vă spun că am primit și un update. Un update de soft. Azi noapte mi s-au downloadat în timpul somnului. Pentru că de cele mai multe ori așa e. Că ziua am treabă și nu mă deranjează spiritele și cei care se ocupă cu reprogramarea și cu să-ți trimită softurile astea, și mi s-a updatat sufletul la versiunea 777 plus 3.2. Și acum încerc să mă descoper, să văd ce funcționalități noi am, ce griji. Și vorba aia, asta m-a pus pe gânduri. Și cum am pus eu așa pe gânduri, vine Fimiu și îmi spune: da, ne jucăm și ne un fotbal? Da, și am zis că plec de pe gânduri, le las un pic singure și mă duc să mă juc cu Fimiu un tenis de picior pe plajă, că e frumos. Și după aia mai vedem ce probleme avem. I woke up feeling on top of the world. Like nothing's ever gonna bring me down. This feeling got me flying high as a bird. Acum? Da. Hai că intru. Ia uite-o pe nebună cum vine, Doamne! Nebună! Te bucuri! Te bucuri, Doamne! Auzi, dacă ai murit mâine, ce-ai face azi? Zi-mă! Cum nu știi? Ce-i faci? Ai stat să plângi? Aș sparge o bancă. Ai sparge o bancă, hă? Și după aici? Să-i lași un film tot. Să se distreze toată viața, cât trăiești. Păi de bani are nevoie să distreze? Da, de ce? Păi nu știu, de ceva în cap ca să... Da, să... asta vreau, că vin și cu cap. Capul vine. Capul... A oia grijă care o să rămână după mine. Da. Ați înțeles? Da, toată lumea aleargă după bani. Că restul vine. Eu zic că invers. Carly, dacă tu ai murit mâine, ce ai face azi? Aș sta cu voi. Ai sta cu noi, a? Da, dacă aș muri mâine. Da. Când înghețat. Dement. Da, aș sta cu voi pe ce lume să mă. Ce să fac? Ați văzut ce ar face asta? Ar sta cu noi. La voi? Același lucru. Bine, eu cred că aș fuma. Toată ziua. Toată ziua. Bine, nu toată ziua. M-aș apuca să fumez după ce v-ați spus capului. Eu aș fuma unul mare, așa, atâta. Atâta. Asta aș face. Da, după ce s-ar culca ei. Aș găti ceva bun, aș mânca niște stridii, că mie îmi plac extraordinar de mult stridiile. I-aș mânca mult brocoli. Asta e cu brocoli. Schimbarea de soft către Gabriel 77732 mi-a dat cu curățenie, așa că o să mă apuc să fac carpetele. Am cumpărat biocarpet, bine, nu se numește aici biocarpet, este Venish Carpet. Ce? Păi și eu ce am zis? Banchetele. Am zis carpetele? Nu. Banchetele. Banchetele de la mașină. Pentru că tot timpul noi, na,
se transpiră, e plajă aproape, au așa urme de sare, ele fiind negre. Și am zis să le dau o mână, repede. Mi-a zis, adică să facem doi pași și trei mișcări. Hop, caută-l și pe Adiță. Deja cu... ești pregătit? Da. Veniș. Mă! Și că așa se face, să face spumă și cu o perdea să ia această spumă, eu așa am înțeles, după un video, unde pe YouTube. Să ia spuma asta așa și să dă așa pe banchetă. All night. Ca noi. Încă sunt ude, dar ce să mai. Noroi a ieșit. Săruna, Adiță. A frecat ăsta ca și cum ar fi fost ale lui. Apropo, voi ce ați face azi dacă știi că muriți mâine? Lăsați și mie în comentarii, sunt curios de mor. Jnițele. Frumoase de mori. Ai pus tu mâna pe jnițele mele. De ce zici asta? Carla citește cartea Laviniei și cam asta se întâmplă. Ia, nu poți să-mi spui două cuvinte despre cartea lui maică ta? E foarte dramatică. Da, este. Mai ales că vorbește și despre mine, știi? Și cred că pentru mine e altfel când o citesc. Adică ce simt? Adică ce zim? Hai zi. Păi, na, de exemplu, am ajuns să... N-ai voie să spui nimic din cartea mea. Zi, mă, hai, nu contează, nu, dezvăluim un pic, zi. Am ajuns la partea unde mami era în depresie, da. Și vorbea despre cum ar fi să rămână Carla, adică eu, fără mamă. Știi? Fără mamă? Da. Și ce se face de amuzat? Și scria așa și povestea cum ar fi să lucrească pe stradă și să mă vadă pe mine la școală mare și ea să fie pe stradă. Adică foarte dramatică. Nu, dar are și părți mișto. Nu, dar la crimine. Nu, sunt și niște părți foarte funny, să știi. Când era ea mai mică. Da, nu, când era ea mai mică. Când era ea de vârsta mea, erau funny. Cartea e un hit. Adică este un hit. Adică este un hit în ce sens? Când o citești e ca și cum ai luat una la ficat. Adică un hit. Adică e bună, merită citită. Abia aștept să scoatem, să vadă hârtia aia. Mamă, cum e de zici că dăm foc la bucătărie. Nu, e chiar mișto, nu? Da. Am scris-o pe aia, cu crucea. Aia? Pe bune? Da, da. Și că e un film. Mamă, l-am mândrat, bă, că... Mai de cum era pentru tine? Ah, chiar, interesant și e. Mă întreabă cum era pentru mine când era la mine, în depresie. Te căcat! Cum putea să fie? Da. Așa, aveam impresia că sunt la un pas să se ruineze toată viața mea. Nici n-am început bine și se duce așa. Și mă gândeam, bă... Dan, a zis că de cauza ta... Da, de familia nevestemii a venit călare pe mine să mă facă vinovat și eu am zis, nu știu, poate sunt, dar încă nu mă prind, lăsați-mă un pic să-mi revin, că sunt și eu în asta, adică... Nu! Dar de obicei, de exemplu, dacă îi stai căsătorie, face un copil și dintr-o dată îi stai în depresie, știi? Probabil că aș veni și eu să-l întreb pe ăla, bă, ce ai făcut, că eu ți-am dat o bună. Da, eu ți-am dat o bună, n-avea o zgârietură. Ce-ai terfelit-o în halul ăsta? Când erai în depresie, tu te jucai cu mine sau de-astea? Da. Alex. Da, dar era așa, bă, e bine. Iar că trebuie să o fac, adică cumva... Da, dădeai lată, da, aveam grijă de tine. Auzi, și că tu când erai în depresie, tu aveai grijă de mine sau? Nu, că știu că aveam și bonă și nu știu. Aveam și bonă, da. Păi da. Și pian. Aveam și pian. Și harpă. Și harpă. Aveam pian în baie și harpă pe hol. Ce tare sună. Cum? Ce tare sună. Nu, de ce?
ce să ne fure Adi? Mașina. A, chiar mașina. Yes. A, nu m-am gândit, chiar mașina poate să fure. Păi da, mă, da, dar n-au chei. Cheia e problema. A, mă, nu ne fură de aici, în fața casei. E maliat, doctor. E maliat, ce ai? Mergem și noi până așa? La teren. Hai să luăm și asta, ca să luăm niște apă. Dăm o fugă până la teren, pentru că ne-au mai venit niște pământ acolo și să vedem cum îl întindem. Băi, e bine, au ieșit bine, dar alea sunt cam albicioase, așa, uite. Vezi, sunt așa cam albicioase un pic. Trebuie să nu bată soarele în ele. Cum? Vezi că are așa, are pete. Hai, hai. E pătat, ce să mă... Trebuie să mă duc la teatru. O să te duc, trebuie să o ducem la teatru. Ce să facem? Vrea să joace, joacă. Dar ce, în România există teatru la școală? Nu se face? Auzit. Nu? Știți cumva dacă se fac ore de teatru, de actorie la noi în școlile, nu știu, la aici liceu probabil. Aici cred că e aproape obligatoriu. Da? Da, toată lumea face. La școală, la școală? Da. După fac prezentări. Ia auziți. Aici am ținut. Am ajuns la teren. Deci asta înseamnă că poate să intre camionul de moment ce a intrat camionul ăla și a lăsat acolo, nu? Și uite, văd că ăștia au mai pus aici în găurile astea. Trebuie să-i pună și aici în fața lui Martin. E bun ăsta. E de la roșu. Ia să vedem cum sunt gropile noastre. Nu prea mai avem apă. Mai e puțină. Încă câteva zile de soare și gata. Ne apucăm să turnăm tălpicile. Mâine dimineață o să mergem la Poliția Federală din nou, este data de 15 și la 8 dimineața ne vom prezenta cu toții ca să cerem azil spiritual. Multe comentarii am primit de la voi și am fost întrebat dacă ne persecută cineva în România. Da, nu putem să bem ayahuasca fără să mergem la pușcărie. Asta înseamnă că ne persecută. Consider că viața e mult prea scurtă ca să spună cineva ce să faci. Pă bune acum!